În acest video voi prezenta pe scurt din ce material se realizează carcasul mobilierului. În general, carcasa mobilierului se poate executa din orice material, fie pală, MDF, lemn stratificat și chiar lemn masiv. Însă ca prețul mobilierului să fie mai accesibil, carcasele de obicei se efectuează din pal. Palul este fabricat din așchii de lemn amestecat cu diferiți adezivi și presat la cald. Iar ca bază de finisare se aplică un strat de hârtie de o anumită culoare sau cu textură de lemn. Cele mai întâlnite branduri la noi sunt Jaeger, Austria, Castamon, Turcia și Swiss Pan, Swiss Chrono, Elveția. Toate materialele acestor branduri îndeplinesc standardele europene de calitate. În privința nivelului ecologic, toate au standardele E1, ceea ce înseamnă că pot fi folosite în spațiile locative. Doar unele materiale de la compania Jaeger au emisia E0, ceea ce indică că în perioada de exploatare materialul nu emană absolut nicio substanță toxică. Dacă facem o comparație de prețuri pentru o foaie de pal de culoare albă, avem următorul tablou. Jaeger costă 230 de lei per metru pătrat, Castamon 190 de lei per metru pătrat, Swiss Pan și Swiss Chrono 180 de lei per metru pătrat. Din proprie experiență am observat că materialul Jaeger este mai bine presat și stratul protector este mai gros, ceea ce îl face mai rezistent la umiditate, la apariția așchelor în perioada de producere și cea de exploatare a mobilierului. Însă toate brandurile existente de pal pot fi folosite în producerea mobilierului fără nicio ezitare. Durata de exploatare a palului în general e aceeași, doar că materialele de la compania Jaeger au câteva caracteristici mai înalte și respectiv prețul este mai ridicat cu 20-30% decât la celelalte branduri. Așa că decizia va aparține. Dar în zonele cu umiditate ridicată, cum ar fi camera de baie, palul nu se folosește pentru carcasul mobilierului, deoarece e sensibil la umiditate și se deteriorează mai repede. În schimb, putem folosi MDF-ul sau lemnul stratificat care au o rezistență mai ridicată la umiditate.